vorbă secate, când iarna e grea și viscolul bate, ninge cu vorbe secate. Și iarna e solitară, când ninge cu stele de gheață pe afară. Și iarna e solitară. Tu ești visul meu alb, în care mă îmbrac în miresme de crin și de liliac. Tu ești visul meu alb, tu ești visul meu alb, în care mă îmbrac în miresme de crin și de liliac. Tu ești visul meu alb. Ninge cu vorbele tale, e iarnă fierbinte ca o rugăminte. Ninge cu vorbele tale și te-aș iubi în ianuarie, ca pe floare de crin, ca pe stea cruzătoare. Și te-aș iubi în ianuarie. Tu ești visul meu alb, în care mă îmbrac în miresme de crin și de liliac. Tu ești visul meu alb, tu ești visul meu alb. Comunitate de la camera de râs. Mă ved pe Facebook. Pe Facebook, mă. Te face bun pe Facebook. Hai să cântăm. Hai să cântăm ceva, nu? Domnul Ilie, unde-i domnul Ilie? Hai, domnul, hai să cântăm. Hai, nea Ilie. Pe care susțin când amurgul începe, iar tu rămâi ca o sete. Tu ești visul meu alb, în care mă îmbrac în miresme de crin și de liliac. Tu ești visul meu alb, tu ești visul meu alb, pe care lucrăm și înălțimile tale ne cad la picioare. Tu ești muntele alb, tu ești visul meu alb, în care mă îmbrac în miresme de crin și de liliac. Tu ești visul meu alb, tu ești visul meu alb, tu ești visul meu alb, tu ești visul. Este o întâlnire între prieteni, chiar foarte buni prieteni. An de an ne adunăm aici și văd că prietenii se înmulțesc, ceea ce ne bucură cel mai mult. Și asta e foarte bine. Și pentru asta trebuie felicitat prietenul nostru Costică, care de fapt e Ioan Șleru, așa, pentru eforturile care le face și să ne adune aici, să fim prieteni și să ne simțim bine tot timpul. Mulțumim frumos! Dacă ei s-au simțește bine, mă simțești și eu bine. Nu? Da, el este, băi, să vorbească el. Pune tu întrebări. Pune întrebare. Zi, ce?
2 cai frumoși sau 5 cai frumoși, știi? Am o întrebare. Minunat este ieșirea la izvorul Mureșului. An de an ne-am întâlnit aici la sărbării zăpezii din anii când sărbării zăpezii era un eveniment național. Îmi pare rău că și acum Ministerul Turismului n-a știut să creeze, datorită faptului că nimeni nu mă întrerupe acum, eu sunt cu Băsescu, dacă nu știu, dacă ați înțeles, mă vezi? Așa? Deci, dacă Băsescu a zis că niciodată nu a pierdut destinația vaporului, eu